Cum ții mai multe monede în același loc? O variantă ar fi așa. Ăsta e al meu de acasă, nu l-am adunat de pe la studio. Uite, astea sunt lire, ăștia sunt dolari, ăștia sunt baht. E frumos, dar admit că are un mic neajuns. E cam greu și incomod. Așa că aș vrea să vă prezint o variantă mai bună. Salt! Salt! Cardul tău de 19 monede și multe țări. Cardul ăla pe care dacă îl folosești în vacanță te poți întoarce acasă cu 3.000 de euro. Da, ai auzit bine, 3.000 de euro, direct în cont. Plătești cu salt în vacanță în oricare dintre cele 19 monede. Și Mai multe plăți, mai multe șanse. 19 monede, un singur card. schimb din aplicație instant. Activează multicurrency și... Sus! Cine știe, poate pleci cu salt și te întorci cu 3.000 de euro. Și nici nu trebuie să cari clasorul după tine.